Ion trăiește cu soția o săptămână, două, dar ca mireasa, știi? Ei iubește, știi, acolo, dragoste. Când acolo nu nică, dar o trecut de-am 2 săptămâni și fata a dus la mamă, să-și spune, și că mamă ei am pățit-o, da, și mai lepă Ion. Deci să lepe ăsta, că e frumos, e simpatic, țet. Și dacă e vorba așa, nu faci nică și trebuie la gospodărie. Și ca lepă și gata. E bun, aleapă-te. Nică Cătărinescu așa bun, am dat asta că nu se gândește pe drum, măi, frumos, tot așa și așa, și mai trăiesc 2 săptămâni. Ei, de-am 3 săptămâni, o trăiți, iar din nou. Duci la mama, măi, ia ca așa și așa, iar, nu nică, nu faci nică și gata, îmi postești. Nu faci, nu faci. Și vai, ia să-i spui de seară să vii la mine și mă ții. Hai să duc și seara o să ții, și mamăi, și... Păi Ioani, ia ca așa și așa și... Am văzut și eu era... Păi mama, nu știu și gata ce înseamnă asta. El zice pe tostănacul ăleacă, Costa, da, da, da. Ei, nu, tac, nu. Și păi, ia ca așa, dezbracă pe Ileana, cum trebuie și tet, așa, ia ca îi arată mamța, soacra, îi arată tet cum trebuie și tet, pe 5. O arătat, o făcută treabă, tet și ies afară. Ies afară, de acolo de-am clientura al aștepta. Și-a spus, nu se atinge de femei până nu atinge din tâi soacra. Și aia și... Care a fost? E că ce mă zi, s-a luat la rămăjac.